Hortensia nu este o plantă foarte pretențioasă, însă are nevoie de anumite condiții de climă pentru a crește viguroasă și a înflori frumos și luxuriant. Primul pas în acest sens este găsirea locului ideal pentru o planta. Hortensia iubește lumina soarelui, însă numai dimineața, când nu arde prea tare. Nu plantați hortensiile lângă un copac sau la umbra acestuia. Pe de-o parte, rădăcinile copacului vor atrage toată umezeala și nutrienții din sol, iar prea multă umbră nu va lăsa arbustul să crească la dimensiunile sale normale. Când o plantăm, este bine să-i preparăm un sol de calitate în cuibul în care vom planta butașul. Se sapă o groapă cu un diametru de 2 ori mai mare decât cel al rădăcinilor. Vom prepara un amestec de foarte bună calitate pentru a-l adăuga în groapa în care vom planta hortensia. Vom folosi 2 părți, pământ de foarte bună calitate sau pământ de flori, o parte compost sau humus de pădure și o parte turbă, sau poate fi înlocuit tot cu humus de pădure. Ideal este să creăm un pământ de foarte bună calitate și foarte nutritiv. Pământul trebuie să fie suficient atât pentru a umple groapa, cât și a crea o movilă de 5-6 cm înălțime în jurul tulpinii plantei. După plantare, chiar și după numele științific al hortensiei, Hydrangea, care provine de la cuvântul grecesc hydra, care înseamnă apă, înseamnă că hortensia este foarte mare iubitoare de apă și trebuie udată foarte bine și în permanență după ce ați plantat-o. După ce s-a prins și a început să crească, poate fi stimulată să se dezvolte cu o încrecătură mai bogată prin tundere. Tunderea se face prin ciupirea vârfurilor nou crescute primăvara până la nivelul primilor muguri. Astfel, ea își va dezvolta o coroană frumoasă.